Bună ziua, dragii mei! Iată-ne din nou în studioul 6 TV să vorbim despre creativitate. Pentru astăzi m-am gândit să vă invit o persoană foarte tânără, foarte frumoasă, foarte dinamică, care este de ceva vreme directoarea unui centru cultural european și pentru tineret. Fosta Casă de Cultură, pentru cine își aduce aminte, Nicolae Bălcescu, cea situată acolo mai sus pe 11 iunie, unde mereu au loc piese de teatru și tot felul de manifestări. Eu știu acest loc de când eram mică, chiar am participat la niște cursuri acolo și sunt foarte surprins, plăcută să văd că acest centru a devenit un centru foarte important pentru București și face foarte, foarte multe lucruri frumoase și interesante. Ce m-a atras și așa cum am luat legătura cu invitata mea pe care o să vă prezint imediat, am fost surprinsă să văd că în cadrul acestui centru se organizează foarte multe cursuri gratuite pentru copii și foarte multe acțiuni creative, artistice, piese de teatru, cursuri foarte frumoase, la niște prețuri foarte, foarte mici, gen 10-20 de lei, ceea ce mi s-a părut absolut spectaculos. Și se întâmplă lucruri foarte frumoase. Deci, ca să vorbim despre toate aceste lucruri interesante, mai ales că vine primăvara și sunt convinsă că veți avea așa poftă să ieșiți din casă și să vă plimbați, Centrul Cultural European și pentru Tineret Nicolae Bălcescu, mai sus de Piața Unirii, cred eu că este un loc care vă poate inspira în această primăvară și nu numai. Invitata mea de astăzi este directoarea acestui centru, Alexandra Dobre. Bună, Alexandra! Bună ziua și bine v-am găsit! Mulțumesc foarte mult pentru cuvintele frumoase. Este într-adevăr pentru mine o plăcere să pot discuta în cadrul emisiunii despre proiectele pe care noi le avem acolo. Apropo de zona de creativitate, e o întreagă echipă care lucrează zi de zi necontenit tocmai pentru a crea astfel de activități și un cadru necesar desfășurării acestora și în același timp ne dorim să avem toate resursele, să alocăm resursele necesare desfășurării a cât mai multe astfel de evenimente, pentru că oamenii au nevoie de relaxare, au nevoie de momente frumoase, da, exact. Au nevoie ca puținul timp liber pe care l-au, pentru că în România se muncește foarte mult și oamenii au foarte puțin timp liber. Da. Trebuie ca acesta să fie petrecut într-un cadru frumos. Și să fie de calitate, iar voi faceți asta. Cum e să fii așa de tânără și șefă, ca să te întreb? E foarte greu. Așa. Este frumos, nu neg asta, dar este dificil. Pentru că tinerețea, din păcate, nu reprezintă întotdeauna un atu. Se poate să fie văzut și ca pe un mic handicap, așa. Simți că nu te ia lumea în serios? Nu neapărat. Simt că nu înțeleg de multe ori cum un om tânăr poate să ajungă într-o poziție de conducere. Și să facă atâtea lucruri frumoase. Și să și facă, da. Da, să și facă, nu doar să fie pus acolo. Tu chiar ai niște realizări spectaculoase. Așa este și mulțumesc pentru asta echipei pe care o am, pentru că numai alături de ei am reușit să realizăm atât de multe lucruri. Un om care nu are o echipă nu are cum să... Așa este, dar acel om e important să știe să o conducă, să știe să delege, ceea ce tu faci foarte bine. Aș putea spune că tu ai foarte bine dezvoltată și emisfera stângă a creierului, care răspunde de logică și rațional, dar și emisfera dreaptă, cea care se ocupă de intuiție și de creativitate. Mulțumesc, sper că este așa. Da, spuneam că e o echipă întreagă care lucrează acolo la toate activitățile pe care le desfășurăm și ca să răspund la întrebare, este într-adevăr dificil, în afară de partea frumoasă, care evident există în momentul în care îți place ceea ce faci, este dificil pentru că oamenii tind să judece și de multe ori se așteaptă să vadă la conducerea unei instituții un om trecut de o anumită vârstă care teoretic are o experiență mai vastă în spate. Însă generațiile din care și eu fac parte, generațiile care vin, s-au dezvoltat foarte, foarte repede. Gândiți-vă că cu toate
toate că sunt un om foarte tânăr, așa cum spuneați, eu muncesc cu carte de muncă și cu toate cele care trebuie făcute, plătit dări la stat și așa mai departe, încă de când aveam 18 ani. Ceea ce înseamnă că am acumulat o experiență în câmpul muncii destul de bogată pentru vârsta pe care o am și în același timp am avut și oportunitatea să lucrez în administrația publică, atât în cea locală cât și în cea centrală, câțiva ani de zile și cu oameni care aveau anumite exigențe și am învățat foarte multe lucruri. Iar asta, alături de studiile pe care le-am, m-au făcut să pot fi eligibilă pentru ocuparea unui astfel de post. Da. Și cred că toată lumea s-a convins, nu mai ai nevoie să demonstrezi și tot ceea ce faci, tu faci cu bucurie și asta este de admirat. Că se vede. Că se vede. De aceea te-am și invitat, pentru că se vede asta la tine și merită ca lumea să te cunoască și să te vadă. Și cred că și lumea care se uită la noi merită să afle lucrurile frumoase pe care le faci acolo și foarte accesibile. Pentru că întotdeauna de câte ori am un invitat, pentru că este o emisiune de creativitate, pun aceeași întrebare: ce este creativitatea pentru tine? Așa că am să-ți pun această întrebare și ție. Se spune că femeile au deja un al șaselea simț. Da. Dacă n-ar fi fost zical asta, aș fi spus că al șaselea simț îl constituie creativitatea. În cazul ăsta o să spun că e un al șaptelea simț, pentru că face parte din mine. Adică nu m-aș vedea petrecându-mi timpul și având un alt fel de job decât cel pe care l-am acum. Încă de când eram copil m-am implicat în tot felul de activități extrașcolare, lucruri care presupuneau foarte multă creativitate. Mi-aduc aminte cu plăcere de perioada liceului. Am studiat la Colegiul Național Mihai Viteazul din sectorul 2, iar acolo exigențele erau foarte mari și nu prea aveai timp liber, însă preferam să-mi umplu timpul liber cu cursuri de dezbateri, de exemplu, care aveau loc chiar în incinta liceului. Participam la competiții naționale, internaționale cu echipa liceului de dezbateri, debate. Partea, mă rog, în engleză. Iar acele dezbateri presupuneau faptul că ți se dă un caz, de exemplu, nu știu, discutăm despre Brexit. Iar tu trebuia să-ți construiești cazul respectiv, atât pro cât și contra, pentru că nu știai în momentul în care comisia desfăcea plicul cu subiectul, nu știai dacă vei fi pro sau contra. Ce echipă vei fi repartizată. Exact. Și atunci trebuia să ai totul foarte bine structurat, astfel încât să fii pregătit să fii și pro și contra, în funcție de situația pe care urma să o ai. Chiar această situație este considerată un exercițiu de creativitate. Exact, asta voiam să spun, că e considerată un exercițiu de creativitate, pentru că pe moment trebuie să poți să te pui atât în pielea celui care susține cauza respectivă, cât și în pielea celui care e împotriva. Și să ai argumente pentru asta. Adică nu puteai să te duci în fața comisiei doar să spui că tu nu ești de acord. Trebuia să explici efectiv care sunt avantajele, care sunt dezavantajele, ce s-ar întâmpla cu România în situația respectivă, plusuri, minusuri și așa mai departe. Lucruri pe care trebuia să le creezi pe loc alături de echipa în care jucai. Da. Și acum, cum simți tu că te mai dezvolți? Ai făcut foarte multe lucruri, studii, mai departe de atât, ce-ți mai propui să faci ca să fii și mai deșteaptă și mai creativă? Și mai pregătită. Da, urmez în continuare, chiar dacă am finalizat ciclul de studii, m-am înscris la un al doilea master în domeniul criminalisticii, pentru că sunt absolventa Facultății de Drept din cadrul Universității București și mi-am dorit să fac un master în domeniu. Foarte interesant. Da, da. Și ai nevoie de foarte multă minte în criminalistică, și atenție, și concentrare, și memorare, dar și intuiție. Așa este și am descoperit că îmi place acest domeniu în momentul în care mi-am făcut lucrarea de licență pentru Facultatea de Drept. Am lucrat cu domnul profesor Emilian Stancu. Dacă se uită la mine, chiar îl salut cu foarte mult respect. M-a susținut foarte mult și m-a încurajat să merg pe zona asta și îmi place foarte mult. Sunt convinsă că e mândru de tine. Da, mulțumesc. Iar în ceea ce privește activitatea de la centru, consider că trebuie să fiu tot timpul pusă la curent cu ceea ce se întâmplă atât în domeniul legislativ,
administrativ, cât și pe zona de management, motiv pentru care tocmai am finalizat cursurile acreditate ANC de manager și atunci am și diplomă de manager acreditat, doar așa ești oficial. Director, n-ai cum să nu fii și un bun de manager. asemenea, am și diplomă, am un certificat acreditat de formator, tot așa acreditat ANC. Chiar ieri m-am înscris la un curs de manager de proiect, pentru că, deși am mai urmat astfel de cursuri, ele nu se finalizau cu un certificat acreditat. Da. Erau niște cursuri mai mult pentru dezvoltare personală, pentru a-ți crea o bază teoretică, afla noutăți despre zona respectivă, însă îmi doresc foarte mult să colecționez, dacă pot să spun așa, cât mai multe certificate acreditate, pentru că ele îți oferă o bază teoretică, dar și practică foarte sănătoasă și în același timp te ajută să-ți pui la punct CV-ul astfel încât acesta să fie foarte credibil și să reflecte exact ceea ce știi tu să faci. Da. Și vorbești foarte mult de viața ta profesională, dar viața ta privată cum arată? În ce fel ești creativă în viața ta privată? Viața mea privată... Personală, în sensul personală. acesta, da? Există într-o măsură foarte mică, pentru că este acaparată de cea profesională. Imaginați-vă că ajung la birou, noi începem programul la 9 și îl terminăm la 17:30. E bine, eu ajung undeva la 8:30 și plec, de exemplu, în seara asta avem un vernisaj foarte interesant, la care vă invităm și pe dumneavoastră și telespectatorii. Începe la 18:30 la sediul nostru. Este semnat vernisajul respectiv de doamna Ana Zoe Pop și îl realizăm în parteneriat cu TVR. Este prezentat de doamna Mimi Necula. Face parte dintr-un proiect mai vast care presupune expoziții permanente la noi în sediu. Și vă spuneam că în seara aceasta aș pleca probabil undeva în jur de ora 21-21:30. Poate. Și au fost zile în care am plecat la 22, au fost zile în care am plecat la 22:30, dacă am avut concerte în sala de spectacole sau piese de teatru care au ținut până târziu. Asta și pentru că sunt foarte perfecționistă și îmi doresc să fiu acolo, să văd exact ce se întâmplă și dacă, Doamne ferește, apare vreun incident, să știu că sunt la fața locului și îl pot rezolva în timp util. Da. Deci, viața mea personală este redusă practic la weekend, da, și poate câteva ore în timpul săptămânii seara, dacă ajung cumva chiar la terminarea programului sau oricum mai devreme de ora 22. Dar uneori și în weekend sunt evenimente la acest centru cultural. Da, în weekend acum, de exemplu, avem vineri seara piesa Nimeni perfect a lui Silviu Biriș. Sâmbătă avem Cezara Dafinescu, premiera piesei Jumătatea mea bărbatul. Piese la care trebuie să fiu, sunt oameni care îmi sunt dragi, care se așteaptă ca eu să fiu acolo, atât doamna Dafinescu cât și Silviu Biriș, motiv pentru care probabil și vineri seara și ziua de sâmbătă vor fi compromise. Însă am noroc că partenerul meu de viață este foarte înțelegător. Sau foarte ocupat și el, că altfel... foarte înțelegător pentru că este și el la rândul lui foarte ocupat. Și atunci încercăm ca puținul timp liber pe care îl avem amândoi să fie unul petrecut cu momente de calitate. Duminica mergem la biserică, eu sunt o persoană foarte credincioasă și el la fel. Nu este duminică pe care să nu o începem mergând la biserică. Ne place să ne uităm la documentare, la seriale, mergem la piese de teatru, mergem la film, mergem la operă. Mai mergi la piese de teatru? Da, mai merg pentru că, de exemplu, am fost acum ceva timp la Târgoviște, la teatrul de acolo, la piesa Gaițele, care mi-a plăcut foarte mult și pe care mă gândesc să găsesc o variantă prin care să o pun în scenă și la noi. Tocmai trebuie să... E chiar o necesitate, dincolo de faptul că acest lucru constituie o plăcere. Teatre și alte centre. Mie îmi place să merg să învăț, să văd exact ce pot să preiau bun de la alții, fie că e vorba despre locații din București, fie că este vorba despre locații din afara Bucureștiului. Consider că ăsta e secretul. Trebuie să mergi tot timpul la cei care sunt poate mai buni decât tine, să vezi exact... Să te inspire sau să te lași inspirat. Exact, să vezi cum fac ei lucrurile și cum poți și tu să le preiei modelul într-un sens pozitiv. Foarte frumos. O să te rog să spunem telespectatorilor despre cursurile pentru copii.
Da, mă bucur că m-ați întrebat asta, pentru că e un proiect foarte drag sufletului meu. Am investit foarte mult timp, foarte multă emoție, foarte multe resurse în acesta și mă bucur că a avut efectul scontat. Ideea de a desfășura aceste cursuri gratuite a venit în momentul în care am ajuns la Centrul Cultural pentru a prelua mandatul. A trebuit, evident, să intru în contact cu toate contractele, cu partea de resurse umane, cu partea de contabilitate, să știu exact ce preiau. Moment în care am văzut că exista o cerere foarte mare pentru închirierea sălilor de curs pe care noi le avem de către privați, pentru că aceștia au posibilitatea, dacă își doresc să desfășoare o activitate în cadrul uneia dintre sălile noastre, să facă o cerere, să plătească taxa aferentă și, bineînțeles, să se folosească de spațiul respectiv când au nevoie. Care am înțeles că oricum nu e mare nici pentru privați. Nu este mare, nu. E o taxă chiar de bun simț, mai mult decât de bun simț, aș putea spune. Și așa mi-a venit Dar de ideea. ce sunt cursurile pentru copii? Ce anume Cursurile se studiază? sunt pe mai multe teme. Avem dans contemporan, pictură, dezvoltare personală prin instrumente muzicale, canto, urmează să introducem teatru, ateliere de arheologie din toamnă, poate limbi străine, să vedem exact cum vom reuși să facem și acest lucru. Și vă spuneam că mi-a venit ideea în momentul în care am văzut cererea foarte mare a privaților care închiriau sala tocmai pentru a ține cursuri. Însă, evident, fiind privați, fiind firme private, aceștia percepeau copiilor o taxă pentru cursul respectiv, cum e normal de altfel. Iar m-am gândit ce fac toți ceilalți copii și ceilalți părinți care nu au posibilitatea să le plătească un astfel de curs copiilor. Ce fac ei? Cum își dau seama ce le place? Cum se dezvoltă? Cum se specializează pe ceva? Chiar și de la vârsta aceasta. Și atunci m-am gândit să discut cu profesorii pe care i-am găsit la momentul respectiv pe zona aceasta, unii dintre cei mai buni, aș putea spune. De exemplu, la dans contemporan îi avem pe soții Cazacu, cei care se ocupă de ansamblul folcloric Plaiul Românesc, care ne reprezintă și la nivel național și în plan internațional. Chiar în iulie îi sprijinim să participe cu ansamblul folcloric la o competiție internațională la Rimini. La pictură este doamna Nicola Zagura, care este și profesor doctor în hermeneutică. Ea are așa o tactică foarte specială de a lucra cu copiii, în sensul în care învață și partea de istorie, pictează foarte mult icoane, îi aduce foarte aproape de partea religioasă, de credință, merge cu ei la Muzeul Satului în weekend, unde pictează cu ei în foișorul de acolo, iau masa împreună, e un proces foarte frumos. Iarăși la canto avem pe doamna Dana Piroiu, cea care se ocupă de clubul Rock Vaiv. Iarăși sunt foarte cunoscuți în plan național, participă și la competiții internaționale. Și tot așa, deci pentru fiecare atelier în parte am încercat să găsim cei mai buni profesori, asigurăm tot ceea ce este nevoie la curs, astfel încât părinții... Materiale didactice, te referi? Exact, da. Da. Profesorul în sine, plus partea de materiale didactice, deci, spațiu... de exemplu, la pictură, culori, foi, poate șevalete, exact, pânze, absolut totul frumos. Este achiziționat de noi, astfel încât părintele să nu aibă niciun fel de grijă în momentul în care își aduce copilul la curs. Chiar merita să ajungă informația asta la public. Și chiar mă bucur că m-ați întrebat, pentru că nu se face peste tot în București. Dar este vreo condiție pentru acești copii? Trebuie să îndeplinească anumite condiții ca să poată participa la aceste cursuri gratuite? Având în vedere faptul că noi suntem o instituție de interes public, singura condiție este ca părinții copilului, copilul, să domicilieze în sectorul 4. Am înțeles. De asemenea, în momentul în care se înscrie copilul, părintele trebuie să-i facă un dosar cu o copie după buletinul părinților, o copie după certificatul de naștere al copilului, completează un formular de înscriere tip, aduce, copia după buletin, face dovada domiciliului și în același timp trebuie să aducă o adeverință medicală părintele pentru copil din partea medicului de familie, tocmai pentru a împiedica anumite incidente. Nu știu, dacă, Doamne ferește, se înscrie la cursul de pictură și el este alergic la acuarelă sau la pensulă sau la mai știu eu ce, putem ajunge la incidente nefericite. Și atunci trebuie să ne asigurăm noi că, din punct de vedere clinic, copilul este sănătos pentru a urma cursurile respective. În rest, ca și condiție, singura este aceea legată de domiciliu, să fie în sectorul 4.
Cum este cursul de dezvoltare personală prin muzică sau prin instrumente muzicale? E foarte interesant și partea cea mai interesantă la cursurile acestea este faptul că profesorii le desfășoară voluntar. Deci cine își imaginează că plătim cu foarte mulți bani sau mai știu eu ce, profesorii se înșală. Acești oameni desfășoară cursurile voluntar, vin de 2 ori pe săptămână, stau câte 2 ore cu copiii, mai vin și în weekend, câteodată când este cerere sau când nu pot copiii în timpul săptămânii și așa mai departe, și lucrul ăsta este de apreciat și chiar mă adresez laudativ în ceea ce îi privește pe ei, pentru că merită lucrul ăsta. Da. Nu foarte mulți oameni în ziua de astăzi, oameni cu familie acasă, își rup din timpul lor și din viața de familie să predea altor copii care poate n-au posibilități. Da. Și asta e un lucru foarte important. În ceea ce privește acest curs, e foarte interesant pentru că li se face o istorie a instrumentelor, a sunetelor pe care le reproduce fiecare instrument, cum reușește sunetul de vioară, de exemplu, să atingă o anumită coardă sensibilă a omului, sau cum reușește sunetul de pian să ajungă în nu știu care zona creierului. N-aș ști să vă spun mai multe elemente tehnice pentru că nu sunt specializată pe asta, însă am participat la contactul, la prima ședință, la primul contact al profesorului cu cei mici, da? Și am văzut exact cam despre ce este vorba. Și bineînțeles, în prezentarea inițială, în momentul în care ne-am hotărât să punem pe tapet acest curs. Deci e foarte interesant. Practic îi ajută pe aceștia să înțeleagă mai bine ce se produce în interiorul lor. Da, da, dar folosindu-se de instrumentele muzicale. Da. Și adulții, pensionarii poate, sau nu neapărat, oamenii care au niște timp liber și ar vrea să și-l petreacă tot în acest stil. Există cursuri și pentru ei? Sau ai în vedere la un moment dat să faci și cursuri pentru adulți? Am în vedere să fac și cursuri pentru adulți, pentru că primesc foarte des această întrebare. Deci peste tot pe unde merg, fie că este vorba despre spațiul public, fie că este vorba despre oameni cu care interacționez individual zi de zi, fiecare dintre aceștia mă întreabă pe când cursuri pentru adulți. Da. Da. Deci cu siguranță o să luăm în calcul lunile acestea pentru toamnă, să începem niște ateliere și pentru adulți. Mă gândesc în primul rând la dans, pentru că i-am văzut foarte interesați de zona asta. Poate la limbi străine, eu cred că niciodată nu e prea târziu să începi să înveți o limbă străină. Nu știu dacă îi putem băga la zona de canto sau de teatru, pentru că lucrurile astea presupun și un efort destul de mare și dacă sunt prea multe cursuri, apoi, nu știu, probabil că venind zi de zi, mi-e teamă să nu fie foarte obosiți. Însă mă gândesc să începem cu un curs de dans. Așa. Poate dansuri populare, dansuri contemporane, să vină o dată pe săptămână pentru recreere, să aibă posibilitatea să vină și la piesele de teatru. Noi chiar sprijinim și asociațiile care se ocupă cu îngrijirea oamenilor mai în vârstă, pentru că le oferim posibilitatea de a veni gratuit aceștia la piesele noastre de teatru. Chiar am primit o cerere săptămâna trecută de la Alianța Pensionarilor. Doreau 12 invitații la piesa Cezarei Dafinescu și la cea lui Silviu Biriș, care vă spuneam că sunt vineri și sâmbătă. Bineînțeles că am discutat asta în Consiliul de Administrație și toată lumea a fost de acord să le oferim cu titlu gratuit aceste invitații pentru a le face o bucurie. Deci da, iau foarte în serios în calcul introducerea unei palete de cursuri și pentru adulți. Dar cursuri din acestea mai moderne, de care este nevoie acum, gen de IT, de calculatoare, de programare, de web design, ar exista dotările sau e nevoie să investiți în dotări? Nu este nevoie să investim în dotări, pentru că noi avem o sală foarte bine pusă la punct, echipată cu tot ceea ce trebuie pentru desfășurarea unor astfel de cursuri, da? Da, unor astfel de cursuri. Din moment ce poți să faci un concert rock, cred că un curs are tot ce trebuie. Da. Da, cu siguranță avem și spațiul necesar, avem și tehnologia necesară. Ne-am gândit la asta, vrem să încheiem niște parteneriate cu ONG-urile, pentru că ei au formatori foarte buni care pot preda aceste cursuri și mă gândesc să introducem pe lângă zona de IT, cum spuneați dumneavoastră, partea de administrație publică, partea de management, partea de fonduri europene, să învețe cum să scrie un proiect pe fonduri europene. Cred că e foarte important, pentru că ei aplică în cadrul
asociațiilor din care fac parte sau chiar și dacă nu fac parte dintr-un ONG, poate la locul de muncă sau poate vor să-și dezvolte un business individual și atunci trebuie să știe cum să scrie un proiect, cum se implementează acesta și așa mai departe. Deci, categoric, vom introduce și astfel de cursuri, în special pentru studenți, pentru că ei sunt cei mai receptivi când vine vorba de acestea și cei mai dornici să le și pună în practică și le folosesc și la CV astfel de certificate, pentru că, evident, vom elibera certificate care să le poată pe care să le poată folosi la CV-uri în momentul în care le depun pentru aplicarea unui job. Ai zis că ești o persoană foarte religioasă și că chiar practicantă, duminică de duminică te duci la biserică. Te-ai gândit la astfel de cursuri de înțelegere mai aprofundată a religiei, de chiar cum sunt orele la școală de religie sau de dezvoltare personală într-un sens mai profund sau de spiritualitate? Lucrați cu preotul care este probabil al bisericii, este o biserică importantă, este Patriarhia, chiar la 2 pași de voi. Care este legătura? Apropo, Patriarhia e în sectorul 4, da? Sau nu ține de greșesc voi? pentru că zona aceea a centrului, sincer nu știu să vă spun, nu știu să vă răspund la întrebarea asta, pentru că zona centrală, zona 0 a Bucureștiului este împărțită cumva între toate exact. De exemplu, Palatul Parlamentului, un colț este în sectorul 4, un colț este în sectorul 5, un colț este în sectorul 1 sau nu știu, e foarte ciudat. Chiar și primăria sectorului 4, mi-aduc aminte la un moment dat, nu știu dacă e aceeași situație și acum, nu era în sectorul 4, deși fizic era în sectorul 4, aparținea de alt sector, la fel și primăria sectorului 5. O bucățică e în sectorul 5, o bucățică este în nu știu care alt sector, în sectorul 1, dacă nu mă înșel. Deci nu știu să vă răspund. Nerelevant, Deci te-ai gândit la astfel de cursuri mai spirituale sau mai chiar religioase, să spunem? Recunosc că nu m-am gândit la un curs pe tema aceasta, însă am încercat ca toate activitățile pe care le avem să le transpunem cumva sau să le legăm și de zona aceasta a religiei și a credinței. Și de ce spun asta? Pentru că avem un parteneriat permanent cu Radio Trinitas. Aceștia ne promovează toate evenimentele culturale, cursurile pentru copii. Chiar m-au invitat în nenumărate rânduri în emisiuni acolo, tocmai pentru a vorbi despre activitățile pe care le desfășurăm. De asemenea, organizăm concerte caritabile periodic, la care ei ne sunt parteneri și la care nu numai ei, cât și preoții din zonă sau din bisericile din sectorul 4 participă și ne sprijină efectiv la organizarea unor astfel de evenimente. De asemenea, un lucru foarte important de știut, apropo de zona spirituală, este faptul că în ultima ședință de Consiliu Local, Centrul Cultural, prin subsemnată, a fost unul dintre inițiatori. Am semnat, practic, raportul de specialitate care a stat la baza realizării proiectului cultural edilitar 100 de ani de recunoștință. Despre 100 de ani de recunoștință și despre faptul că și eu sunt recunoscătoare că avem o tânără atât de dinamică în emisiunea noastră, cu atâtea realizări frumoase, toate dedicate vouă și de cele mai multe ori oferite în dar. Vorbim după o scurtă pauză publicitară. Vă reamintesc că stăm de vorbă cu Alexandra Dobre, care este directoarea Centrului Cultural și de Tineret Nicolae Bălcescu, și vorbim despre cât este ea de creativă, iar creativitatea este provocată de a inventa, de a crea, de a alege tot felul de evenimente care să fie inedite, să fie interesante pentru locuitorii Bucureștiului, să vină în întâmpinarea nevoilor lor, să-i răsfețe chiar și să-i provoace pe locuitorii Bucureștiului. Alexandra, prin atâtea evenimente pe care tu le faci, ai unele pe care ești mai mândră de ele pentru că au fost în premieră, pentru că nu s-a gândit nimeni altcineva în afară de tine la acele teme sau la acele subiecte? Sau pur și simplu ai găsit tu soluțiile, bugetele, curajul, energia să faci ceva inedit? Da, evident, sunt unele proiecte de care mă simt mai atașată pentru că au venit așa, ca o inovație. Mă gândesc la un prim exemplu, Târgul de Carte și Anticariat, pe care l-am organizat în sectorul 4 pentru prima dată.
la sala polivalentă. A fost un proiect foarte reușit. Imaginați-vă că am reușit să invităm și să ne și răspundă favorabil la invitații anticari din toată țara, anticari cunoscuți printre iubitorii de astfel de evenimente. Am avut foarte multe edituri care la fel ne-au răspuns favorabil și au participat la târg și-au expus cărțile, noile colecții, au vorbit despre lansări de carte viitoare, chiar și acolo am avut la anumite edituri lansări de carte, adică au profitat de moment și au pus pe piață volume noi care încă nu apăruseră în magazine, în librării. Deci acesta este un prim proiect pe care l-am gândit cap-coadă și care nu se mai făcuse până la momentul respectiv. Din nou îmi vine în minte conferința națională organizată cu ocazia Zilei Internaționale a Studenților, la care am invitat practic reprezentanții tuturor universităților din București și de asemenea rectorii acestor universități. Da. I-am adunat așa pe toți într-un cadru oficial la Universitatea Titu Maiorescu, unde am găsit foarte multă deschidere din partea conducerii instituției. La evenimentul respectiv, studenții au participat într-un număr foarte mare, au fost peste 500, era sala arhiplină. Am avut și momente artistice, dar aceștia au beneficiat și de workshop-uri la care invitații noștri speciali le-au vorbit exact despre zona asta, despre creativitate, despre antreprenoriat, le-au dat exemplu personal, le-au povestit despre ceea ce a motivat pe ei să ajungă acolo unde au ajuns și așa mai departe. Avem acest obicei să facem rubrica exercițiu de creativitate. Interacționând cu atât de mulți profesori care fac lucruri creative, cum ai dat acest exemplu foarte frumos de dezvoltare personală prin instrumente muzicale, sau exemplu pe care l-ai dat cu pictura, care are conotații de informație atât istorică cât și religioasă, tu însăți ai dovedit până acum că ești o persoană foarte creativă. Mulțumesc! Ai putea da un exemplu, ori pentru copii, ori pentru adulți, ori un exercițiu care se poate face și de adulți și de către copii, în care lumea să-și dezvolte, cei care se hotărăsc să-ți urmeze sfatul și să-l pună în practică, să le folosească în sensul deschiderii minții și a conexiunilor neuronale. În primul rând, aș începe cu adulții. Acolo e puțin mai ușor, pentru că înțeleg mai repede. Eu i-aș încuraja să scrie un proiect. Și spun asta cu toată deschiderea, să scrie un proiect, poate chiar să aplice pentru o finanțare europeană, pentru că în momentul de față, așa cum știm cu toții, România se află într-un impas din punct de vedere al neatragerii fondurilor europene și atunci asta e o șansă foarte bună, mai ales că în prezent sunt foarte multe programe tocmai pentru dezvoltare personală, dar în același timp pentru dezvoltare personală prin intermediul unui business, aș putea să spun, și este păcat să nu profite de aceste fonduri și în plan național și în plan internațional atunci când ne referim la cele europene. Deci, ce exercițiu de creativitate mai bun decât să-ți gândești propriul business, să-l pui pe hârtie, să aplici cu el și să obții și finanțare, astfel încât să-ți poți vedea visul realitate. Cred că ești prima din cei care au venit până acum în studioul 6TV, în această emisiune, care sugerează un astfel de exercițiu de creativitate și ai mare dreptate, pentru că a fi creativ înseamnă, de fapt, a face altfel decât ai făcut până acum. Și a face un proiect european este ceva altfel decât lumea de obicei face sau îndrăznește să creadă că ar putea face. Și doar a se apuca de așa ceva e deja un exercițiu de creativitate, chiar dacă nu l-ar finaliza. Cu atât mai mult dacă beneficiază de un suport, să zicem, instituționalizat, ar putea să ducă până la sfârșit acest proiect și în același timp acest exercițiu de creativitate. Deci, iată, dragii mei, o sugestie neașteptată pentru mine. Nu mă așteptam să primesc un astfel de răspuns. Sunt eu mai pragmatică. E un exercițiu de creativitate care parcă așa îmi vine să-l fac și eu.
Iar pentru copii sunt tot felul de jocuri și joculețe, mă rog, nu neapărat pentru copii, poate chiar și pentru adulți, pentru studenți, pentru cei care nu mai sunt studenți. Și pentru toți adulții, că chiar și care vor să se relaxeze un pic până la urmă, puțin, da, să se mai joace puțin. Am învățat și eu la cursurile la care am mai fost, am văzut și în metoda profesorilor cu care colaborez la centru, metodă pe care o aplic în lucrul cu cei mai mici. Am în minte două astfel de tipuri de exerciții. În primul rând, mă gândesc să ne așezăm cu toți într-un cerc. Asta e foarte amuzant pentru că, mă rog, o să vă povestesc și o să înțelegeți. Deci, o să înțelegi. Iartă-mă, am stabilit să ne tutuim, dar eu te-am tot domnit pe parcursul emisiunii. Deci ne așezăm cu toți într-un cerc, învârtim o sticlă sau aruncăm o minge și vedem cine o prinde primul. Ideea este cine începe. Persoana care începe trebuie să spună ha, ha. De la așa, în momentul în care râdem, spunem ha. Cel care urmează în dreapta persoanei respective trebuie să adauge la ha-ul inițial încă unul. Deci, și atunci avem, eu zic ha, ha, ha. Exact. Se întoarce la mine sau, mă rog, merge mai se întoarcă la mine pentru că n-are cine să continue la noi. Eu spun ha, ha, ha. Și eu zic ha, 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 ha. Exact. Și la un moment dat, în momentul în care adun mai mulți de ha, cineva sigur se încurcă sau chiar dacă nu se încurcă cineva, e foarte amuzant. Pentru că imaginându-ne că avem un grup de măcar 10 persoane, când suntem mai mulți, îți dai seama ce iese. Și e foarte interesant pentru că odată ai nevoie de concentrare. Să ții minte, să nu te încurci, să nu fii tu cel mai bleg dintre colegii cu care faci jocul sau prieteni. Și totodată e amuzant pentru că e vorba de haul ăla care te îmbină să râzi. Și altfel decât ești obișnuit să te joci. Exact. Și totodată, atunci când vine vorba de copii, mă gândesc că un exercițiu foarte creativ ar putea fi acela în care fiecare copil, tot așa, fie ne așezăm în cer sau cumva astfel încât să fim la rând unul după celălalt, fiecare spune un cuvânt care să poată constitui o poveste. De exemplu, nu știu, eu spun a fost, tu spui un brege sau un broscoi sau o floare sau... Și practic, având în vedere că fiecare copil profită de intuiția de moment și spune cu primul cuvânt care îi vine în minte, că nu stau să o gândească de la început, se aranjează piesele așa ca un puzzle cu cuvintele pe care ei le spun și vezi unde duce povestea. De la a fost o floare, poți să spui că a fost un geam, care la un moment dat s-a spart, care apoi a fost înlocuit, sau a fost un dinozaur care a trăit pe vremuri. Adică în funcție de fiecare copil și ceea ce spune el, în final, poate un povestitor, de ce nu, care pune cap la cap lucrurile și le spune povestea pe care chiar ei au creat-o. Da. Foarte, foarte interesant jocul acesta și îmi aduc aminte că l-am mai văzut la adulți acest joc și mai făceau ceva suplimentar adulții. La copii cred că e mai puțin potrivit, cu toate că de ce nu s-ar putea antrena și ei. De exemplu, la sfârșit se termina povestea, cineva avea grijă să o scrie ca să o poată citi integral, să vadă ce a ieșit într-un final și... La sfârșit, câțiva dintre cei care erau implicați în joc, dacă nu chiar fiecare, citea acea poveste cu o tonalitate diferită. Ori o tonalitate de furie, ori o tonalitate din aceea calmă, molcomă de povestitor, ori o tonalitate de super entuziasm și veselie, ca și cum ai fi la o tribună publică și vrei să îndemni așa lumea la o anumită acțiune. Sau în cazul adulților o voce sexy, foarte senzuală, foarte, eu știu, mai baritonală, mai în șoaptă, mai tot felul de jocuri creative legate de felul în care citești acea poveste. Și de percepția celor care o aud, probabil. Da. Și ca să mă mențin în exercițiu tot asta pentru copii, cel mai întâlnit exercițiu, cred, care se practică la copii și care nimeni nu-l ia în seamă ca fiind un exercițiu de creativitate, dar el este un exercițiu de creativitate extraordinar de bun, este jocul de mimă și sunt convinsă că toată lumea l-a jucat. Da, și eu îl joc de foarte multe ori, chiar și în prezent, cu prietenii, când în acele puține ore libere, poate în weekend când ne mai întâlnim, e o metodă foarte bună pentru relaxare. Da, te relaxezi, dar te relaxezi într-un mod constructiv. Corect, pentru că e și amuzant, te și distrezi, îți face plăcere, dar în același timp, mintea e pusă la contribuție.
Da, foarte frumos. Deci iată că am depășit un exercițiu de creativitate, am dat mai multe, așa că mă bucur că telespectatorii noștri au primit de la tine mai multe informații creative și se pot distra acasă, și chiar cei mici. Lor nu prea le-am dat așa multe exerciții de creativitate până acum. Mă bucur că ai venit cu aceste propuneri. Și ce mai vreau să te întreb legat de viitorul așa tău, pentru că la tine este lung și mare în fața ta, cum îți imaginezi că te vei dezvolta pe viitor? Ca să spun întrebarea clasică, cum te vezi peste 10 ani, peste 20 de ani, peste 50 de ani? Da, e o întrebare foarte dificilă, recunosc asta, pentru că nu știm nici măcar ziua de mâine ce ne aduce, dar păi următorii ani, însă... Ai așa niște gânduri, totuși. Am niște gânduri. În primul și în primul rând, pentru mine este foarte importantă partea personală. Chiar dacă sunt un om de carieră și îmi place să mă dezvolt profesional, consider că un om este cu adevărat împlinit în momentul în care are familie și chiar nu o spun clișeic, o cred și acționez în consecință, în sensul în care tot timpul, în momentul în care... Da, îmi place să, repet, puținul timp liber pe care l-am, îmi place să mi-l petrec cu familia. În momentul în care ajung la biserică, mă rog la Dumnezeu ca în viitorul apropiat să îmi dea posibilitatea să-mi întemeiez o familie și să mă binecuvânteze în sensul ăsta. Adică deci, să faci copii, mă văd, da? Da, de ce nu? Da, mă văd categoric. 1, 2, la un 3. moment dat câți o vrea cel de sus, sănătoși să fie, așa cum se spune. Dar bine, asta peste câțiva ani, în momentul în care îmi voi fi definitivat toate studiile și toate cursurile pe care vreau să le mai fac, în momentul în care ating un anumit nivel profesional, este categoric timpul de o familie. Deci peste 10 ani m-aș vedea mamă, m-aș vedea soție, de ce nu? Și în ceea ce privește partea profesională, mă văd terminându-mi doctoratul. În ce? Vreau să dau la doctorat în toamna aceasta. Nu m-am decis încă, pentru că e o decizie foarte importantă. Trebuie să o cântărești foarte bine înainte să o iei. Poate în domeniul juridic, pentru că mi-aș dori să am o specializare. Deci aș da la doctorat, da, în România, pentru că orice doctorat sau orice fel de studiu în afara țării presupune ca tu să lipsești din țară o bună perioadă de timp. Firește, da. Și în momentul în care muncești niște ani și îți conturezi o imagine, îți conturezi niște proiecte, niște conexiuni cu anumite persoane aici, dacă lipsești chiar și o lună, acestea ușor, ușor se șubrezesc. Și n-aș vrea care nu se văd, se uită. Exact, și n-aș vrea să pierd tot ceea ce am acumulat în anii ăștia. Motiv pentru care, da, aș da la doctorat în România, aș da la doctorat la Facultatea de Drept la Universitatea București, acolo unde mi-am și terminat studiile, pentru că e foarte important, din punctul meu de vedere, în afara jobului pe care îl am în prezent, în afara studiilor, cursurilor pe care le urmez, e foarte important să ai o profesie. Mama tot timpul îmi spunea lucrul ăsta, că pentru un om cea mai importantă este profesia pe care o are, pentru că pe aia nu ți-o ia nimeni. De bine de rău, pot să fiu director la Centrul Cultural încă un an, 2, 3, de acum încolo, pot să nu mai fiu de mâine, dar profesia și lucrurile pe care le știu nu are cum să mi le ia nimeni și asta ți aduce pâinea de zi cu zi. Deci mi-aș dori ca studiile pe care le am să continue în domeniul juridic, să mă specializez ca profesie în acest sens, dar totodată să nu renunț la ceea ce îmi place să fac, la lucrul în administrația publică, pentru că asta e pasiunea mea, am învățat foarte mult în sensul ăsta, am interacționat cu procesul intern, pentru că e un întreg proces intern, e o procedură pentru tot ceea ce faci, inclusiv pentru cursurile pentru copii. A trebuit să așteptăm o lună de zile să urmăm toate procedurile legale și administrative ca să le putem face. La care tu te pricepi foarte bine. Deci nu te-ai vedea în domeniul privat, te-ai vedea tot în relațiile Nu m-aș vedea, cu... foarte curând, cel puțin nu m-aș vedea în domeniul privat, pentru că mie îmi place să interacționez cu oamenii. Administrația publică ți aduce posibilitatea asta, interacțiunea cu oamenii, faptul că poți să le iei pulsul așa, să vezi ce își doresc, să le pui în practică ideile. În privat e foarte greu să poți să ai tu decizia. Pentru mine e important să fie decizia la mine sau să pot să particip activ la luarea deciziei, tocmai pentru că pot să-mi văd ideile transpuse în realitate. În privat e foarte dificil să faci lucrul ăsta. Cei care lucrează de obicei și sunt pasionați și sunt oameni de succes în administrația publică, ușor, ușor o iau pe calea politicii. Te-ai gândit la asta?
Mă gândeam că nu o să intrăm în subiectul ăsta. M-am gândit la asta. E și asta o formă de creativitate până la urmă. Este. M-am gândit la asta, am și cochetat foarte mult timp, sau mai bine zis cochetez încă de la o vârstă fragedă cu ideea aceasta de politică. Chiar și în prezent, în paralel cu toate activitățile, dezvolt proiecte pe zona studențească într-un partid politic în momentul de față. Îmi place lucrul ăsta pentru că, la fel, te pune în contact cu foarte mulți oameni și te ajută să poți să faci ceva pentru ei. Deci mă văd continuând și cu latura politică în paralel cu latura profesională și cu ceea ce fac la centru sau ce o să fac la o altă instituție cândva peste câțiva ani. Și sper să pot să acumulez cât mai multe lucruri și în acest domeniu, pentru că oamenii au nevoie să-și recapete încrederea în clasa politică. Nu o să intrăm prea mult în subiectul ăsta, însă poate fi tot o latură de creativitate pentru un lider politic sau pentru viitori lideri politici, tineri lideri politici, cum pot să spun că mi-aș dori să se spună și despre mine. Este o mare încercare pentru aceștia să-i facă pe oameni, deci să fie atât de creativi și să dezvolte niște proiecte sau niște lucruri prin care să-i poată face pe oameni să-și recapete încrederea în ei. Asta ți se pare că ar fi contribuția ta extraordinară la binele mai presus, la un bine mai presus de tine și de cei apropiați ai tăi? Da, categoric. Poate fi nu neapărat aceasta contribuția cea mai mare, dar este una dintre ele. Da. Eu consider că prin tot ceea ce facem zi de zi, prin toate proiectele pe care le dezvoltăm sau le gândim pentru noi, pentru ceilalți, în primul rând, prin faptul că ajutăm oamenii atunci când au nevoie de ajutor, prin faptul că le suntem parteneri atunci când au nevoie de noi, prin toate lucrurile astea contribuim într-o măsură mai mică sau mai mare, evident, la dezvoltarea societății. De exemplu, fac o paranteză la subiectul ăsta pentru că mi-a venit în minte și n-aș vrea să se termine emisiunea fără să-l povestesc. În luna decembrie anul trecut am reușit să trimitem sub umbrela Centrului Cultural, printr-un proiect pe care l-am realizat, apropo de inovație și de creativitate, am trimis 120 de copii din centrele de plasament din sectorul 4, gratuit, timp de o săptămână, la munte. Aceștia au beneficiat de casare, de transport, de 3 mese pe zi și, pe lângă asta, foarte important, de workshop-uri de dezvoltare personală, de workshop-uri de creativitate, de workshop-uri pe zona de teatru, partea aceasta artistică, cum se face un film, ce face un regizor, ce face actorul, ce face scenograful, ce face recuziterul și așa mai departe. Adică aceștia s-au întors acasă pe lângă mini-vacanța de care mulți dintre ei, să știți că nu au avut parte niciodată. Sunt niște cazuri extraordinare și nu pot decât să mă emoționez de câte ori vorbesc despre ele, despre aceste cazuri, despre copii, pentru că așa cum pentru noi poate e obișnuit să mergem într-un concediu o dată pe an, la noi în țară, la mare, la munte, aceștia n-au putut să meargă niciodată. Sunt copii care nu știau cum e să mergi cu autocarul, cu colegii, să ajungi la munte, să te plimbi, cum arată muntele și așa mai departe. Și am putut să le oferim această bucurie. Un lucru care a pornit tot din creativitate și din dorința de a-ți aduce, cum spuneai, o contribuție la dezvoltarea societății în care trăim. Dragii mei, tânără, frumoasă, deșteaptă, sufletistă, credincioasă, creativă, cred că sunt toate motivele pentru care Alexandra Dobre este astăzi în emisiunea noastră și ați văzut-o și eu sunt foarte bucuroasă că am reușit să vi-o prezint și chiar oameni ca aceștia sunt baza și o sursă de mândrie pentru ceea ce ne dorim mai mult de la țara noastră și sunt speranța noastră de mai bine. Mulțumesc. Așa că eu sunt foarte bucuroasă că am cunoscut-o, foarte bucuroasă că am reușit să o aduc în fața dumneavoastră și pentru cine stă în sectorul 4, treceți pe acolo, pe la fosta Casă de Cultură Nicolae Bălgescu, pe la Centrul Cultural European și de Tineret. Căutați-o pe domnișoara Alexandra Dobre sau vedeți cine mai este acolo și se ocupă de evenimente. Sunt convinsă că sunt afișate peste tot, sunt piese de teatru frumoase, spectacole, expoziții, cursuri de
tot felul. Deci interesați-vă, duceți-vă și o să vedeți că va fi foarte bine pentru dumneavoastră. Vă mulțumesc frumos că ne-ați urmărit ca întotdeauna și lunea viitoare, la ora 4, din nou suntem împreună. La revedere! Dragii mei, pentru că am avut o invitată atât de tânără și de frumoasă, m-am gândit la ceva mai potrivit pentru tineret, pentru că am vorbit despre tineri și despre copii. M-am gândit ce subiect să abordez eu la această rubrică de fiecare săptămână, un cuvânt pe săptămână, și mi-au venit în minte niște, să le spunem așa, înlocuitori de cuvinte. Și acești înlocuitori sunt cele mai folosite și practicate, să le spunem, desene, simboluri în mesajele, în felul acesta modern de comunicare, textele scrise, SMS-urile pe care le trimitem prin telefon, pe Facebook, pe toate canalele acestea online, pe toate dispozitivele mobile pe care le avem la dispoziție. Așa că, în loc să vă dau astăzi un exemplu despre un anume cuvânt sau despre anumite forme de exprimare, am ales să vă vorbesc despre emoticoane. Pentru cazul foarte puțin probabil în care cineva nu știe ce înseamnă emoticoane, am să menționez totuși. Este vorba despre acele fețe mici, galbene, cu tot felul de expresii pe chip, care au început de la acea formă care este cunoscută, smiley face, adică fața zâmbitoare. De la această față zâmbitoare a pornit o altă față care a fost tristă, după care s-au dezvoltat foarte mult aceste fețe, aceste desenuțe și acum se găsesc și se folosesc tot felul de expresii, tot felul de desene care exprimă diferite stări de spirit. Și mi se pare foarte, foarte interesant că există asemenea simboluri, pentru că noi în comunicarea scrisă pierdem foarte, foarte mult din sentiment, din emoția pe care o punem în comunicare. De aceea avem nevoie de emoții suplimentare. După cum poate unii dintre voi țineți minte că am mai vorbit despre acest subiect, comunicarea, așa cum ea se învață la școală, este formată din un procent foarte mic, 7%, care ține doar de cuvinte, iar celălalt procent imens este legat de limbajul non-verbal. Atunci când doar scriem niște texte și mai ales când timpul și spațiul este un dușman, pentru că nu avem timp să scriem prea mult, nu avem spațiu să scriem prea mult într-un mesaj telefonic, într-un mesaj pe Facebook sau pe eu știu ce alt canal de comunicare online, și atunci ce facem? Prescurtăm și noua formă de comunicare acum este plină de abrevieri și plină de emoticoane. Iar dacă nu le-am folosit prescurtările și emoticoanele, textele noastre ar părea foarte fade, foarte sărăcăcioase. Când spunem cuiva întârzi sau vezi că întârzi sau întârzi 5 minute, dacă n-am pus niciun emoticon după această frază, ea poate părea ori seacă, ori impersonală, ori poate părea uneori chiar nepoliticoasă. De aceea mi se pare că această invenție extraordinară a epocii în care trăim, acesta a fețelor de tot felul care ne ajută să completăm cuvintele lipsă, pentru că spațiul și timpul nu ne permite să descriem o frază întreagă de politețe care, altfel, în vorbirea normală, atunci când suntem în față cu cineva, chiar dacă nu folosim acele cuvinte, fața noastră exprimă acele cuvinte, acea stare de spirit. Se vede pe fața noastră că ne pare bine sau ne pare rău de ceva. În scris, fața noastră nu este prezentă și atunci avem nevoie de o altă față care să exprime ceea ce simțim. Și aceste emoticoane ne folosesc foarte, foarte, foarte mult. Iar acestea s-au dezvoltat acum în tot felul de personaje care dansează, care se mișcă, tot felul de obiecte, inimioare, mai mici, mai mari, steluțe, tot felul de desene care completează foarte bine un mesaj pe care vrem să-l transmitem. Despre aceste mesaje noi
ale epocii moderne, ale tineretului și nu numai, pe care a ajuns să le folosească din ce în ce mai multă lume. Am vorbit astăzi despre emoticoane, dar cred că este foarte important și chiar merită o emisiune întreagă, nu numai o rubrică din această emisiune, numai rubrica Un cuvânt pe săptămână, o merită și abrevierile și prescurtările, pentru că acum trăim un nou limbaj modern, acela în care cuvintele își scad din importanță. Vă mulțumesc pentru astăzi și ne vedem data viitoare cu alte și alte cuvinte interesante sau forme care să înlocuiască cuvintele. Vă mulțumesc!